De unde e lucrul ăsta, cum să zic eu, de frații au inele? Cine le dă voie să poarte de inelă? Moda asta. Ha? Moda, cred că, nu știu. Ce modă? Ce? Are Biblie modă? Nu. Dar nu-i verighetă. Dacă vărăietă, spune-i cum îi vrea, că e tăinelă. Dar ce-o să Iacov? Că să dea Dumnezeu străini afară. Ioi, dar pus Dumnezeu, mă. Așa zice că Dumnezeu. Apoi numea fie tu cum îi vrea. Dar Biblia așa e nume, le spune că Dumnezeu. Că așa zice Iacov, știi? Zice, o mere să aducem o jertfă Domnului, dar așa cum se închin, zice, nu putem mere. Și la poporul evreu, un exod. O zis Domnul, dă podobile jos de pe tine și voi vedea apoi ce-ți voi mai face. Da, podobile, dar podobile, Și-o da jos. Tăcie. numai inele pot fi podobile, așa-i? Tăcei din aur. Hă? Tăcei din aur și din... O purta și în urechi. Și în nas o purta. Eu știu, o purta, da. Belciuce de nas. Da, bă, tătă, hâd oamenii așa. Așa-i că hâd, Da. să ai o vereietă de nas. Păi cum o părăi așa că... Ca la porci. Bă, dar așa, vereieta nu o poți prinde, că doar e rotundă. Cum stă în nare? Nu poate sta. Așa că nu poate să. Și eu zic. Am s-o cam încuvințat asta și la biserică. S-o cam încuvințat așa, s-o cam acceptat așa. Cum mere, cum zici tu? S-o cam permis, verighetă, s-o cam... S-o permis, așa-i? Cam așa. Ce altceva. Păi dar n-arătă Biblia, zice... Cum Că zice că e legământul căsătoriei. Dar unde scrie asta în Biblie? Hai, zice-mă. De la oameni vine. Nu, atunci gata. De la oameni. Oamenii multe fac. Verighetă, zice. Am întrebat de unul odată de o femeie că avea inelă. Eu zic, de ce porți asta, că nu-i voie? Păi zice, eu am verighetă, n-am inelă. Auzi cum o luat. Că așa zice și la noi la biserică, că nu avem voie, nu-i voie cu inel, dar cu verighetă poți. Nu, zice că a venit vremea că o face după placul lor. Și-or da învățături după poftile lor. Da, vezi, asta e una și mai sunt iartă.